Să-i pun pe YouTube să vadă cum... Băiețul lui Filat cum tai copaci să vadă panoul, ia uite. Să vadă harbuz. Da, ce v-a spus domnul? Pentru ce stăieți creanga? Ce spuneți? Domnule? Dar ce v-a spus domnul? Stăieți creanga, da? Nu v-a spus de ce? Nu. V-a spus că nu se vede panoul, da? Electoral, da? Da. Domnul, vede ce spun domnul. El nu ne-a dat voie, mă ruga. Adică și mai cum? Dar poetic eu nu știu cum e. Păi sunt stăpânii ăștia, Eu șoferii care... nu știu cum... care răspunde... Eu înțeleg, eu am om înțeles, eu nu știu. Uitați-vă, copacul este verde, nu e uscat. Nu, Sunt stăpânii care coordonează cu ecologie, dar nu stai copac chiar cu unul, cu două.